Emisiunea noastră a adus împreună un invitat din Tulcea și o invitată din București. Cei doi trăiesc însă într-un spațiu al fanteziei și sunt uniți de dorința de a spune lucruri trăznite. Să le aflăm. Andrei Ștefanilie și Alesia Nexilescu. Să începem cu Andrei, da? Da. Îmi dai voie? Știu că normal trebuia să încep cu tine. Eu îi dau înainte. Îi dai înainte lui, da? Îi dai înainte. Hai să oftăm înainte așa ca să scoatem toate emoțiile, da? 1, 2, 3 și... Ce faci? Bine. Bine? Da. Cum te cheamă pe tine? Eu Andrei Ștefan. Andrei Ștefan? Da. Câți ani ai? 4 ani. 4 ani? Da. Doamne, ce mare ești! Nu e mic. 4 ani e mai mic decât 5. Uite. Atât ești de mare? E mai mic. Da? Deci 4 e mai mic decât 5. Da. Înseamnă că tu ai 5? Da, am 5 ani și 7 luni. Da. Păi și 5 e mai mic decât 7. Sau 4 e mai mare decât 7. Ai, vezi? Am zis despre luni. Câte luni am? 7. Și câți ani? Și 5 ani. Tu ai 3 ani? Nu, frate. 4 ani și câte luni? 3. Și am 5 ani și 7 luni. Și ce faci cu ei? Eu nume. Le numeri în continuu, nu? Andrei, tu citești povești? Nu. Nu. Ți se citesc povești? Eu am multe cărți. Da. Am multe cărți. Voi... Bun, ok. Voi ați auzit de frații Grimm? Știi cine sunt băieții ăștia, frații Grimm? Tu niște Eu frați. știu. Cine sunt? Am 2 frați. 2 frați. Sunt gemeni? Nu. Nu sunt gemeni. Sunt frate și soră. Sunt frate și soră, nu? Sunt 2 băieți. Da. Nu? Frate și soră. Fata nu e băiat. Fata nu e băiat. Tu ce crezi? Fata e băiat sau nu e băiat? Fata e băiat. Fata e băiat. Ba, nu e băiat. Nu fata. e băiat. Dar mai trăiesc? Fata e o fetiță. Să știi că trăiesc. Nu mai trăiesc frații Grimm? Să știi că fata nu are păr scurt ca băieții. Fata are păr lung. Am înțeles, dar stai puțin că eram la frații Grimm. Deci nu mai trăiesc frații Grimm. Nu. Dar unde? De ce nu mai trăiesc? De că am murit. Oh, da? Da. Am înțeles. Dar de unde știi tu? Când am crescut, când m-a născut mama. Așa? Da. Mama, da. Și i-am văzut și au murit. Tu ai auzit de matematică? Matematică, păi. Cam cred că asta o să fie părerea ta despre școală, nu? Da. Și dacă ești plângăcios. Ce, eu? Nu. Eu am aflat că tu știi să faci mâncare. Da. Pizza. Ia zi, cum se face pizza? Se face așa. Iei o pâine prăjită. Așa. Și o pui pe farfurie. Bagi în cuptor și se face moale. Așa se face pizza? Și apoi pui sos de roșii. Da. Dai cu pumnul în el. Dai cu pumnul. Și e sos. Și dai cu pumnul și pui pe el. Și apoi tai legume. Și gata. Deci așa se face sosul de tomate. I-ai spus în germană. Nu? În germană? Da. Care este cel mai mare talent al tău, în afară de gătit? Talentul meu, când mă fac mare, o să mă pun polițistă. Wow! De mașini adevărate. Vrei să te faci polițistă? De mașini adevărate. Dar de ce vrei să te faci polițistă? Pentru că mi-am ales. Dar de ce? Adică Mă mai fac și pictoriță. în același timp Da. și să fii și polițistă și pictoriță. Și știu mai ceva să fiu bucătăreasă. Păi asta am înțeles. Adică tu vrei să te duci să prinzi hoții, îi pictezi
și le dai să mănânce după aia. Nu așa! Îi Păi nu. bag la pușcărie! Era să zic... Mi-era teamă că zici că îi bagi la cuptor. Uite, dacă îi cert și apoi... Îi cerți? Da, Cum îi îi cerți? cert și apoi chem... Așa? Apoi îi bagă la pușcărie, chem poliția și vine și îl bagă la pușcărie, la închisoare. La închisoare să stea acolo, nu? Da, Și ce vrei să pictezi? să pictez o buburuză. Tu știi să joci mima? Da, Știi mima? da. De exemplu, Dar dacă nu eu pot zic... să mimez aici. Trebuie pe jos. Jos, ia. Ia, te rog. Să-ți arăt. Ia, hai să mi arăți. Uite, De exemplu, uite, tu mimezi așa acolo și eu cu Andrei stau aici și trebuie să ghicim ce mimezi tu, da? da. Deci ea mimează ceva. Ce e asta? Iepurașul. Nu, iepurașul nu stă așa. Cine face așa? Câinele. Este canguru. Canguru! Mi-a stat pe limbă. Mai mimez altceva, dar Ia. nu pot. E pe jos. Trebuie să faci pe jos ceva? Poți să faci de pe cub? Da. Hai de pe cub aici. Vreau să vă arăt cum Ia, se stai joacă puțin de- să vedem ce ne arată. Ia. Ce e aia? Ce e asta? Are două gogoși aici. Două gogoși? Gogoșerie! Nu, este Camila. Are două gogoși aici. Vrei să joci și tu mima? Da. Ia, acum ia să-l lăsăm pe el. Ia, Și Andrei. apoi mimez mai ia. departe. Vino tu acum și mimează tu un animal. Bine. Ia. Ursul? Ursul? Nu, greșit. Camila? Nu, greșit. Ursul? Greiere. Nu, greșit. Ce? Mai, stai să Câinele. Ce e ăla? Câinele. Cum de nu m-am prins? Câinele sau ceva? Cum de nu m-am prins? Hai să o lăsăm acum pe Ales. Ia. Face tot pe mine. Ia. Uite, dar e unul Tot în acolo, picioare. tot acolo. E unul în picioare. Atenție să nu cazi de pe cubule. Ia. Cucuregu! Găină! Cucurigu face găina, nu? Am cocodac face găina. Este cocoșul. Cocoșul! Cucuregu! Cucuregu! Cucuriga! Aplauze! Copiii fac lucruri trăznite! Pentru că ați fost minunați, pentru tine... Mă duc la pe scaunul meu. Doamne, stai să te ajut! Hai, sus! Și pentru voi, cadouri. Încă nu îl face așa. Încă nu-l desfacem. De ce nu? Încă nu, uite. Copiii spun lucruri trăznite. Continuă!